Bună seara, doamnelor și domnilor, bine ați revenit la Vorbe Grele. Piața Universității a obținut până la urmă căderea lui Emil Boc și instalarea unui nou guvern. Dar nu e mulțumită de rezultat. Așteaptă demisia lui Traian Băsescu, organizarea alegerilor anticipate și un nou sistem politic. Oamenii stau în ger și nu dau niciun pas înapoi. Mai e puterea politică dispusă la cedări? Va continua Traian Băsescu să-i sfideze pe protestatari? Care va fi până la urmă rezultatul concret al manifestațiilor de protest din această seară? Încercăm să aflăm în această seară, împreună cu distinșii mei invitați, pe care mă bucur să vi prezint. Domnul Cezar Avrămuță, stegarul pieței universității, dacă vă pot spune așa, cetățeanul un vot. Sigur. Ați devenit o celebritate grație prezenței dumneavoastră perene în piața universității. Sunteți omul care deschide, omul care închide piața, omul care flutură steagul. Avem aici steagul din piața universității. Sper să-l arate colegii mei. Cel mic. Cel mic, ăsta e steagul cel mic. Cel mare, mărturisesc, merit, n-a încăput în acest platou sau n-a încăput astfel încât să fie vizibil. Alături de domnul Avrămuță avem pe regizorul Alexandru Hausvater. Bună seara, domnule Hausvater. Bună seara, Victor. Regizorul care a pus în scenă Corul Sclavilor lui Nabucco la Cluj-Napoca și o să ne povestească diferențele dintre montajul de la Cluj-Napoca și cel de la Roma, pe care l-am avut în cealaltă jumătate de ecran. Cel de la Roma s-a constituit într-un protest, se spune, ad hoc al orchestrei și al dirijorului la momentul respectiv împotriva premierului Berlusconi. Cel de la Cluj-Napoca, vom vedea ce rațiune a avut de la domnul Hausvater. Oamenii n-au vorbit despre opera în sine, care era o operă pionier, o operă revoluționară pentru România. Au vorbit tot timpul de sfârșit. Dar opera, sfârșitul a venit, deoarece, vreau să spun oamenilor, nu se întâmplă chestia asta în Etiopia sau în Ierusalim, se întâmplă aici. Față că identificați-vă cu... Dar lumea n-a vorbit de opera în sine. A vorbit doar de un element secundar pentru mine. Știrea vinde cel mai bine până la urmă și până la știrea spectaculoasă a fost finalul, din nefericire pentru actul de creație în sine. Împreună cu noi, de asemenea, domnul Cătălin Harnagea. Bună seara, domnule Cătălin Harnagea. A fost director al SIE și mă gândesc că expertiza domnului Harnagea ne-ar prinde foarte bine în contextul în care proaspăt instalatul premier al Guvernului României este ultimul director al SIE în funcție. Vă mulțumesc. Și cred că ne prinde bine și prezența domnului Hausvater, mai ales că mie mi se pare că ultimele zile seamănă foarte mult cu o piesă pe care dânsul a pus-o în 1990 aici, a unui dramaturg extrem de puternic, Fernando Arrabal, și zilele care le petrecem cred că seamănă pe undeva și sunt apropiate cu ceea ce Arrabal exprimă în fiecare piesă. Adică un suprarealist și un absurd dus la extrem. Vi se pare că piesa asta, pentru că până la urmă e o piesă a instalării noului guvern și mai ales a componenței și comportamentului membrilor noului guvern, e de domeniul absurdului? Da, fiindcă în oglindă avem și am avut de 10 zile sau de 12 zile, hai să nu spunem o Românie, dar sute de localități, zeci de localități sub zăpadă, fizic sub zăpadă, de li se vedea decât țigla, oamenii care erau prinși în interior, care nu mai aveau cum să vorbească, care nu mai aveau ce să mănânce, care nu mai aveau ce să bea, care unii dintre ei au murit în aceste 10 zile, timp în care, în București, erau negocierile cu Fondul Monetar, după care, imediat, lunea, s-a întâmplat demisia guvernului și instalarea noului guvern. Care ce-a făcut acest nou guvern? În timp ce lumea stătea în casă cu zăpada până la țiglă. Păi, nou guvern a decis, după ce a fost validat, să facă o ședință de guvern în care să se prezinte unii pe ceilalți. Dacă știți grupurile acelea de alcoolici anonimi care fac lucrul ăsta, sunt John și sunt alcoolici. Și care se întâlnesc seara.
Trebuie să te ridici în picioare să spui sunt alcoolic. Păi, probabil că se ridica fiecare în picioare, se prezenta și spunea fiecare ce a făcut, de unde e și ce va face. Dar dumneavoastră nu credeți că așteptarea asta de la un guvern normal, care nu va veni niciodată în țara asta, este total greșită. Ce facem noi aici cu Victor? Să le povestim povești, în loc să mergem să facem voluntarism, să ajutăm oamenii la zăpadă. De ce așteptăm tot timpul un guvern să facă asta? Da, De ce nu este un spre guvern exemplu, de comunitate? De ce? Eu vă dau un argument, domnul Hauswater, pentru că îl plătim pe guvernul ăsta să facă treaba asta? Pentru că plătim 1 miliard de euro pe an firmelor de dezăpezire ca să întrețină drumurile naționale și drumurile județene? Absolut. E un motiv suficient de întemeiat ca să facă ei înaintea noastră? Nu. Nu. Vecinul nu a mers și l-a ajutat pe vecinul lui. Oamenii nu au niciun simț al comunității. N-au niciun simț că trebuie ajutat. Viața umană, lucrul cel mai prețios care avem. Crezi că situația asta ar fi existat în altă țară? Ori toate guvernele, toate partidele ar trebui să se ridice în picioare, să uite totul. Aici este o situație extremă. Oamenii mor. Și noi... Iertați-mă, sunt total de acord cu dumneavoastră că nu există această solidaritate umană. Dar există locuri unde solidaritatea umană simplă, să zicem că ne strângem noi 4 de aici și luăm câte o lopată, n-ajută cu nimic. Sunt localități întregi sub zăpadă, din care, și o să plusesc peste ce spunea domnul Harnagea, nu se vede nici țigla de pe case. Iertați-mă, acolo trebuie să te duci cu freză de aia industrială. Nu vine ciutacul cu hârlețul. Ciutacul cu hârlețul poți să... Dar efortul cu hârlețul este un efort pozitiv care arată un simț al comunității și nu o așteptare de la niște politicieni insuportabili de orice parte, care nu vor niciodată îi demonizăm sau îi idealizăm și tot timpul așteptăm ca ei să facă ceva. Ei nu vor face niciodată nimic. Ce vom face noi este singurul lucru sigur. Dacă merg și eu dezăpezesc o mașină care nu mi-aparține, am făcut ceva, sunt de acord, poate nesemnificativ în globalitatea lucrului. Dar nu există acest spirit al voluntarismului și al iubirii și al necesității să ne ajutăm unul pe altul, al așteptării de un guvern. Guvernul nu va exista un guvern care va ajuta este că guvernul ăsta care are în fișa postului să ajute populația în aceste cazuri și în cazurile dramatice de astăzi, guvernul să ținea de ceremonii de instalare a noilor miniștri în loc să se țină. Bun, evident, te duci nou la muncă, te prezinți, te instalezi și la revedere drumul și te apuci de treabă. Nu ții într-un tur televizat pe la toate ministerele, hai să-l instalăm pe nou ministru acolo, când ai un sfert de țară sub nămeți. Eu sunt absolut de acord. Eu aș considera acești politicieni criminali și aș judeca ca criminali, pentru că în fiecare zi avem morți. Acești morți trebuie justificați. Dar nu vorbim numai aici. Fostul ministru de interne vorbea de cam 40 de morți. Iertați-mă, cuantificăm ca la kilul de cartofi viețile umane? Corect. Dar cum ne învățăm copiii să iasă din casă și să facă ceva pentru comunitate? Această așteptare pentru Godot nu va merge niciodată. Și dacă crezi că după toamnă și după alegeri România va deveni Nirvana, cred că ești prea inteligent și după ieri nu prea Nu sunt atât de naiv încât să-mi închipui treaba. Așa că singurul lucru care cred este ce putem face împreună. În fiecare în zona lui, aia mică de tot. Bun. Dar măcar am făcut un efort. Există țări în care oamenii, în grupuri de nebuni și merg ca să dezăpezească Ăia cred că este necesitatea lor, pentru că ei sunt cetățenii unei țări, au aflat ce se întâmplă. Și există țări ca Israelul și ca Scandinavia, care într-o situație cheie, toate guvernele se pun împreună într-un guvern de urgență, nu contează ce, și numai asta se face, se salvează vieți. Astăzi era, spre exemplu, un scandal politic la televizor dacă se declare stare de necesitate într-un județ acoperit de troieni. Nu, ei mergeau chiar la lucruri și mai rafinate. Se gândeau dacă e vorba de situație de urgență sau de stare de urgență. O ardem gramatical cu țara... fiindcă diferența gramaticală este că într-un caz intervine armata, într-un caz nu intervine armata. Dar având în vedere ce se întâmplă, eu cred că dacă intervine sau nu intervine armata,
oricum nu mai contează, fiindcă oamenii sunt de 2 săptămâni sub zăpadă. Păi și poate că n-ar fi rău să intervină armata. Poate că Ar fi foarte bine. țara asta Poate ar vedea ar și merge de, mai ce, rapid și de lucrurile. ce plătește o grămadă de Iar oameni. scoate mai rapid. Cred că intervenția, în sfârșit, a armatei sau a unor forțe organizate, a jandarmilor, ar rezolva foarte multe lucruri. Jandarmii au intervenit ca forță organizată, spre exemplu, în Piața Universității. Și l-am aici pe Cezar Avrămuță. Din prima zi ai fost în piață, nu? Cred că a treia zi. Din a treia zi? Da. Ești omul care, cum să spun, s-a impus în Piața Universității, nu știu dacă neapărat ca un lider, că nu ești un lider informal acolo, nu ești... Sunt singur. Tu ești cetățeanul un vot, da? Exact. Tu reprezinți un vot și ai organizat, între altele, și campania Să-i dăm papuci Elenei Udrea, nu? Da, care se continuă, s-a transformat acum în campania Să-i dăm papucii lui Băsescu. Papucii pe care i-am de 20 de zile, Bun. îi aștept să... Hai să o luăm metodic. Ai apucat și vremea în care a fost mai cald acolo, ai apucat și viscolul ăla absolut îngrozitor din București. Nu te-a urnit nimeni și nimic de acolo, de la locul tău. Întrebarea mea este, pentru că am citit un interviu cu tine în Jurnalul Național și le-aș ruga pe colegele mele să mă ajute și cu imaginile superbe cu tine din piață de acolo. Citeam că ești un om că nu trebuie să te trimită Elena Udrea la muncă, cum mi-a trimis pe ăștia. Exact. Am înțeles că slujba ai, Da. că ai 4 licențe Da. și Două două posturi posturi universitare, da? Da. Deci nu ești chiar din... Fix de la, de cine, da. nu chiar vierme, nu chiar Da, nu. labil psihic, sau cum zicea domnul Oltean, că nu mai știu. Da. Ce te-a mânat pe tine, om bun, acolo? M-a mânat dorința de adevăr. Bun, sună frumos așa. Da. Ce înseamnă? Înseamnă că românii, e un moment istoric din punctul meu de vedere. Eu așa evaluez lucrurile, că anul acesta lumea începe o mare perioadă de transformări morale. Da? Deci are Lumea de la noi sau lumea la modul global? Lumea în modul global. Dar se pare că România dă tonul într-un fel. Da? Și am zis că această, pot eu să-i spun, revoluție morală, revoluția valorilor, revoluția inimii, am numit-o. Da? În ce constă? Bun, da. Ai ieșit, până la urmă, cu o revendicare concretă Revendicarea acolo? mea concretă, da, este. Revendicarea mea concretă este, de fapt, o soluție. Da? Am zis vinovații morali de ceea ce se întâmplă. Deci, în primul rând, în interviurile pe care le-am mai dat, am mai dat câteva, am spus de la bun început că Băse este un impotent. Da? Și am argumentat. Impotent politic? Impotent din toate punctele de vedere. Deci din orice. N-am stat să-l caut în pantalon și nici nu-i scopul emisiunii mele. Vă spun precis. De ce? 3 argumente. Una este faptul că minte. Un om care minte n-are pic de putere. Puterea ți-o dă numai adevărul. Deci adevărul ăsta general, pe care îl numim așa, nu? Deci în momentul în care minți, nu ești din adevăr. Da? Deci, evident că dacă minți, nu ești din adevăr. Da. Deci atunci Dar de ce zici că nu e puternic dacă minți? Din cauza asta nu e puternic. Puterea ți-o dă numai adevărul. Deci dacă oamenii, și asta este soluția de fapt, moralitatea asta, dacă oamenii vor înțelege, deci asta e o chestie de educație civică. De acord. Da? Da, e și de educație din familie, pentru că îi înveți în primii 7 ani de acasă. Oamenii când vor începe să nu le mai fie, deci când vor avea curaj să spună adevărul, deci depășesc acest prag psihologic. Da? Vor vedea că înăuntrul lor totul se transformă, vor căpăta o forță extraordinară și o intuiție deosebită care le va rezolva foarte ușor problemele curente. Bun. Adevărul e punctul 1. Zi-mi-le pe celelalte două. Păi deci, în primul rând am zis că Băsescu e impotent pentru că minte. Da. Da? Al doilea argument, faptul că bea. Un om psihologii vor... Hai, fratele meu, că și eu beau câte Stați, nu-i tot una. Întrebați psihologii și o să vedeți că ce se întâmplă în momentul în care bei. De ce bei, de fapt? Ca să te simți mai bine. De fapt, e o pierdere a minții, într-un fel, da? Ca să poți să depășești bariera minții. Eu beau ca să mă simt bine cu prietenii, spre exemplu. Da. Adică n-aș da cu pietre de chestia asta de Băsescu. Deci ele exagerează. Bea exagerat. De unde știi? Așa se vorbește. Așa se vorbește. Știi câte lucruri să vorbesc? Da? Ai stat cu el la un șpriț vreodată? Numărul 3. Argumentul numărul 3 este faptul că are nevoie disperată de putere.
Un om care este puternic nu are nevoie de putere. De exemplu, v-aș propune un test, da? Să-l luăm pe Băsescu, să-l punem alături de, nu știu, un om care mi se pare mie puternic, da? Să zicem, un actor celebru, Florin Piersic. Și să punem femeile să voteze, cine consideră că e un om puternic, și bărbații să voteze. Și veți vedea că 95% cu siguranță vor vota Florin Piersic. Bun, Florin e carismatic, ok. Pe lângă carismatic, dar are nevoie de putere. Și, deci nu se implică. Și ce facem? Îl schimbăm pe Băsescu cu Florin Piersic? De ce nu se implică în politică? De ce nu se implică? Pentru că nu are nevoie. Deci numai oamenii slabi, în principiu, au nevoie de o putere din exterior. Da? Bun. Deci astea sunt argumentele mele. Pentru că, deci Băsescu, după mine, n-a câștigat niciodată. Deci forța lui vine numai din spatele, din securitatea pe care o are în spate și toate dosarele. Da. Băsescu a câștigat un rând de alegeri și când era în opoziție. Uite, domnii de la CNA, vă rog să notați în această seară, este avocatul domnului președinte Băsescu, ceea ce nu o să vedeți foarte bine. Deci care îmi pare bine că ai început cu adevărul. Pentru că adevărul este ceva obiectiv și subiectiv, la care când deviezi, e clar că omul deviază de la acest adevăr. Orice ar face Băsescu și majoritatea oamenilor politici în țara asta, ei sunt transparenți, că mint tot timpul. Și când cineva minte, dacă îmi permiți, el nu are niciun fel de adevăr al lui. De exemplu, guvernul actual, e clar că era o improvizație de moment în noaptea respectivă. O improvizație. Dar acum, eu lucrez cu oameni care sunt meșteri în improvizații. Și care, dar improvizația e bazată, Victor, pe faptul că tu trebuie să accepti ce spun eu. Cum te simți, domnule doctor? Că am început o improvizație. Acum, dacă tu îmi spui că nu ești doctor și inginer, s-a dus. De eu să impun un personaj care... Și eu intru în pielea doctorului, și intrăm într-un adevăr. Într-un adevăr care îl creăm absolut împreună. Eu cred că la piața universității s-a creat ceva istoric. Pentru că eu nu am văzut un grup de oameni în România care să demonstreze râzând, amuzându-se cu altul, simțindu-se bine, la care am scris asta în adevărul. Îmi amintesc de mișcările anilor 70 în Canada și în America contra războiului în Vietnam, care oamenii erau bine unul cu altul. Aici, problema noastră... S-a creat o mică comunitate acolo? Sau Relativ, oamenii se cunosc. Eu aș fi vrut să fie mai multă comunicare, să zic. Eu, la un moment dat, am o grămadă de... Da, avem, dacă pot să focalizeze colegii mei... Da, asta e prima. O grămadă din... M-a ciurit ăsta. Cu ăsta asta afișele care au făcut istorie în piața universității, da? O idee veche. Ne pasă și așa mai departe. Apropo de implicare. Ce să vă zic? Este oarece solidaritate s-a creat în piață. Deci asta este în mod evident. Se poate și mai mult. Da? Deci oamenii să vină... Mai rezistați acolo în piață? Da. Până la sfârșit, care sfârșitul nu este Băsescu, v-am zis, din punctul meu de vedere. Băsescu este un zero. Da, deci nu este nimeni. Păi, stai un pic, dar voi aveți niște revendicări concrete acolo. Eu vorbesc de, până la urmă, suflul pieței, dacă vei, da? Suflul pieței... Majoritar a fost jos Băsescu, jos guvernul, alegeri anticipate, da? Acolo sunt multe, dar se canalizează spre jos Băsescu. V-am spus, din punctul meu de vedere, jos Băsescu nu este o soluție. Soluția este... Și îl mai ținem pe Băsescu sau nu? El automat se va duce. V-am spus, se va duce cum? Se va duce, v-am spus, prin solidaritate, prin implicarea asta. Mai are 2 ani de mandat. Deci, nu. Va fi terminat foarte repede. Foarte repede. Și soluția, v-am zis care este. Ai un optimism contagios. Da, întotdeauna am fost așa. O să vă povestesc eventual dacă ce am inventat acum 20 de ani, conștiința de rățușcă, tocmai ca să arăt oamenilor, colegilor mei care erau pesimiști. Nici niciodată. Oamenii n-au încredere în ei înșiși. Da? Cătălin Harnagea, împărtășești optimismul? Da, pe mine mă... Și te întreb și în contextul în care a fost o piața universității, cea care a consacrat locul pe care o cunoaștem la începutul anilor 90, pe care... Da. Este impresionabil acum. Sigur, e cu tot o altă piață. Atunci piața s-a născut ca o reacție a unor alegeri. Piața, practic, nu mai avea un efect
nu putea să mai schimbe mult. Da, ca inițial, nașterea a fost, ca să respectăm adevărul istoric, pricinuită de iminența unor alegeri, pentru că a fost înainte de 20 mai 90 și după aia s-a continuat după 20 mai. Exact. Dar piața acum, gândiți-vă că este făcută și ea trăiește înaintea unor alegeri, care, după părerea mea, vor schimba foarte multe. Se și vede și politic ce se întâmplă. Lumea nu este, de la președinte până în sfârșit la toți analiștii și toți cei care creează, să spun așa, anumite platforme politice sau strategii, lumea nu mai știe cum să... Nu sunt foarte sigur cum să ia lucrurile. Adică toată imaginea, toată scenografia se mișcă, se schimbă aproape zilnic. Nimeni nu știa acum 10 zile că astăzi sau ieri guvernul care ar fi trebuit totuși să dea încredere românilor, nu să dea, să facă promisiuni, nu să dea 5% sau 10% sau 20%. Trebuia ca românii să vadă în cineva și trebuie să vadă în cineva, încă, cum să spun, nu e timpul trecut, să vadă în cineva un om de încredere, care nu promite. Vreau să fac o comparație. Foarte mulți, sigur, e puțin exagerată, foarte mulți din Statele Unite au realizat acum că tot ce a făcut Obama a făcut pentru al doilea mandat. Fiindcă el a mers după teoria fac, show, don't tell. Arată, dar nu spune. Deci, întrebarea e, mai apucă al doilea mandat? Domnul Ciutacu, Expresia e show and tell. Show and don't tell. Cine va avea șansa acum va fi cel care va arăta, dar nu se va lăuda înainte, nu va promite înainte, fiindcă oamenii au nevoie de încredere. Asta e tot. Nu trebuie promisiuni. De încredere, să-i scapi din zăpadă, să le dai o șansă, să ai un dialog cu piața universității. Domnul Ciutacu, în jurul pieței universității sunt o mulțime de facultăți și chiar e universitate. Da. Sunt foarte mulți. Și Teatrul Național, și Teatrul care trebuia să deschidă ușile. De ce să nu intre cineva să dialogueze acum în Teatrul Național? Odeon, avem imagini de acum 3 ore, imagini să vă zic și eu. Să intre în universitate măcar. Să intre în Teatrul Național cu oamenii ăia, că sunt o mână de oameni, nu sunt 10.000. Păi, care ar fi problema? Chiar pe voi v-a încurcat cineva cu vreo propunere de dialog de când sunteți acolo? Nu, nici vorbă, nici vorbă. În afară de jandarmi, că ați avut un dialog mai contundent. Dar... Chiar, apropo de jandarmi, ieri am încercat să protestez în fața Palatul Parlamentului. Dar eu singur, cu steagul, și m-au gonit. După 5 minute m-au gonit. De unde? Din Piața Constituției? Din Piața Constituției, din parcare de acolo. De ce? De ce? Pentru că... Sau în baza cărui act normativ? Pentru că le e frică, domnul Ciudacu. Dar când era la Paris, în 68, când era Revoluția din 68, Jean-Louis Barrault, care era atunci directorul Teatrului Odeon, a deschis ușile și Teatrul Odeon, pentru că era acolo, a devenit un centru. Pe cealaltă parte, în 1953, la Teatrul lui Bertolt Brecht, în timpul Revoluției în Berlinul de Est, oamenii revoluționari au bătut la ușe și domnul Brecht a spus: suntem ocupați, repetăm Electra, nu ne deranjați. Așa că sunt atitudini diferite. Dar pentru mine... Vă întreb pe dumneavoastră, vă regăsiți în acțiunea oamenilor ăștia din Piața Universității? Pornirea lor mie mi se pare extraordinar că sute de oameni, nu mai mult, au schimbat un guvern. Mii de oameni ar fi schimbat un președinte. Vă zic că trebuie să înțelegem odată pentru totdeauna că populația României e responsabilă total de destinul ei. Îmi amintește de un actor care joacă în fața noastră 2 ore și după aceea când iese de pe scenă, ai impresia că el ți-a dat 5%, 10% din potențialul lui. Pentru că regizorul nu era bun, pentru că partenerul nu era bun. Vă zic că noi trăim în 2012 în care fiecare e un președinte. E un președinte, un cetățean și un președinte. Noi nu luăm în considerație ce putere avem fiecare în noi și această așteptare de necrezut că cineva va lua o putere mesianică și va, când de la Revoluție... Vi se pare că suntem cam îndrăgostiți de personaje mesianice? De personajele mesianice?
Suntem. Eu vă spun cel puțin 2 președinți de după 90, dacă nu chiar toți 3 care au venit pe valuri de salvatori ai nației. Deci, de fapt, dacă stăm și... Sunt toți 3. Pentru că a venit domnul Iliescu în 90, care era salvatorul de comunism, da? A venit domnul Constantinescu în 96, care a salvat țara de Iliescu și de foștii comuniști. A venit din nou președintele Iliescu, salvator după o perioadă economică gravă, și după aia a venit Traian Băsescu, care ne salva de tirania lui Adrian Năstase. Fiindcă de fiecare dată așteptările erau foarte mari. Da. Dacă ar fi fost un drum normal, un drum lin în România, atunci nehotărâții, partea de nehotărâți sau partea de împotriva celor de la putere, ar fi fost aproape zero. Și atunci lucrurile ar fi mers mult mai, să spun, deschis, mult mai coordonat. Așa, tot timpul parcă facem o revoluție sau din 4 în 4 ani sau din 8 în 8 ani. Adică lumea, ceea ce, la fel, și vreau să mă refer la ceea ce se întâmplă în piața universității ca și în alte părți, este unic în România. Nu neapărat numărul celor care stau în diferite orașe, ci faptul că această mișcare, aceste proteste s-au răspândit atât de mult. Eu nu cunosc într-o țară să fie, cum să spun, lumea în stradă, dom'le, de la unul singur, cum era domnul acela care stătea în fața primăriei. Un om. Stătea un om în fața primăriei. Cel de la Baia de Arieș, care a fost absolut Baia de Arieș. Dar știți, domnul Harnagea, dar să fie în 40 de orașe. Dar știți că după ce a expirat autorizația de protest nu i-au mai prelungit-o? Extraordinar. Probabil că încurca traficul intens din Baia de Arieș. Deci vă dați seama câtă frică. Dar haideți să vă spun o idee, care nu știu dacă s-a vehiculat până acum. E un proverb românesc. Când Dumnezeu vrea să piardă pe cineva, îi ia mințile. Evident. Ce s-a întâmplat cu guvernul nou instalat, exact asta este. Toate mișcările lui Băsescu sunt de om care și-a pierdut mințile. Deci să pui un securist, șeful securității, să-l pui șef de guvern. Stați un pic, că este Serviciul de Informații Externe reformat pe criterii democratice, ca să vă... și pe model occidental. Deci, nu știu, vă poate spune domnul Harnagea, care a fost înaintea domnului Răzvan Ungureanu, șef al... Deci și vreau asta e o gafă de proporții. Bun. Deci toate care se întorc împotriva lui. Hai să spunem că dumneavoastră sunteți subiectiv, eu sunt subiectiv, da? Eu am spus că, după părerea mea, ne îndreptăm către modelele aspiraționale Egipt, Siria și Pakistan. Vreau să vă întreb pe dumneavoastră, domnule Harnagea, care, până la urmă, ați fost în echipa domnului președinte Constantinescu, ați fost director al SIE, după care vi s-a terminat mandatul, sau mă rog, cum s-a terminat mandatul. Și am fost coleg și cu actualul prim-ministru. Ați fost coleg și până și cu actualul... Dumneavoastră vi se pare normal ca în România, Uniunii Europene din 2012, un șef de serviciu secret să preia puterea executivă? Cunoscându-l pe actualul premier, eu nu pot spune că Mihai Răzvan Ungureanu are tarele și obiceiurile unui securist. În niciun caz. Adică nu e ca Putin. Lucrurile trebuie puse la locul lor. Adică nu este Putin. Putin a fost crescut de sistem, educat de sistem, a lucrat în sistem, a fost ofițer, e altă poveste. Bun. Mihai Răzvan Ungureanu nu este așa ceva. Bun, vine din exteriorul sistemului, da? Exact. Deci premierul a trecut prin societatea civilă, prin universitate, prin Ministerul de Externe. Prin guvern? Prin guvern. A trecut prin Serviciul de Informații Externe. Internațională? Pactul de stabilitate? Dânsul poate să urmeze, să fie premier, să fie iar ministru, să fie în sfârșit. Întrebarea este, e normal să vină premier din poziția de șef de serviciu secret în funcție? Pentru că o fi venit din afară domnul Răzvan Ungureanu. Asta a fost o greșeală. Părerea mea că asta a fost o greșeală, fiindcă au fost orele acelea, sau în sfârșit o zi, parcă. O zi și ceva. Când era încă în funcție și, după câte știu, presa a sesizat foarte decis. Chiar cetățeanul aici de față. Exact. Eram în emisiunea amândoi și a intrat și avocatul poporului, după care lucrurile s-au schimbat. Sigur, asta a fost o greșeală. Întrebarea e alta, domnul Harnagea. A fost discuție și atunci în emisiunea Sandrei Stoicescu și dacă vreți o reiau. Un șef de serviciu secret are posibilitatea, spuneați dumneavoastră în respectiva emisiune, să primească lista cu toți acoperiții serviciului, da? Sau cu toți agenții, sau nu știu exact terminologia, da?
presupunem că, hai să presupunem pe nedrept, că ar exista acoperiți ai Serviciului de Informații Externe în Parlamentul României, în partide și așa mai departe. Pe care domnul Ungureanu, dacă vrea să-i știe, îi știe din calitatea anterioară a domniei sale. Păi, iertați-mă, cum negociez politic cu un cetățean care ție, hai să zic, nu știu dacă subordonat, dar la ordin Dacă sigur. cineva face lucrul ăsta, are un mare risc. Fiindcă dacă acea persoană este șantajată, că despre asta e vorba, Păi, despre asta vorbim. și acea Că nu persoană suntem naivi. iese public și spune... Și iese public și spune, sunt acoperit și m-a șantajat? Nu, iese public și spune, domne, uite ce mi-a cerut sau nu mi-a cerut sau m-a pus să fac cu tărică. Păi da, dar nu se deconspiră? El n-are un angajament când se conspiră? Singurul mod în care lucrurile ar intra în făgașul lor, s-ar face dreptate, este ăsta. Ca persoana șantajată să iasă public să spună, uite, doamne, ce mă pune cu tărică să fac. Victor, nu contează și de gata. unde vine, dacă e pantofar, dacă e avocat, dacă e securist, dacă e un bun premier. Nu mai contează. Dacă își asumă o om bun, libertate pe Mubarak, și pe Mubarak independență. l-au dat jos după luni de zile de Piața Tahrir, da? Corect. Ca să-l pună în locul lui pe șeful serviciilor secrete, pe care îl contestă iară tot atât de mulți în Piața Tahrir. Care Tocmai pentru că are apucături de șef de serviciu Dar nu numai, s-a secret. dovedit că demonstrația acolo era planificată. Da, Adică și chiar aici eram în este studio. planificată. Stați că avem o știre. Planificată de cine și cum. De cine? Lasă-mă și pe mine să fac ca Cristoiu, avem o știre. Da, Virgil Măgureanu a dat o declarație că... Cum că? Mișcările nu sunt spontane, sunt aranjate. Bun, A spus că nu știe de cine. Adică nu că nu e important. Important e că, de fapt, populația asta simte până la urmă, e adevărat. Dar ele sunt aranjate. Eu, senzația mea e că sunt aranjate clar. Da? Da. Și pe blog v-am zis. Da. Deci un singur vot legat în blogul meu. Un am singur spus foarte vot, clar. .wordpress.com. E foarte clar. Domne, care este tehnica? Aranjate de cine, De, omul? de cine poate să fie aranjată, domnul Ciutat? Păi și la ce folosește lui Haideți să vedeți. Băsescu să-și Haideți să organizeze vedeți. o Haideți să manifestație vedeți. împotriva lui? Deci, asta eu vorbesc din ce simt eu, domnul Harnagea, să-mi spuneți dacă am dreptate. Deci pentru un serviciu secret, da? Pentru serviciile secrete, este evident că ei trebuie să aibă planuri pentru orice situație, da? Și Băsescu are și el un plan. Nu? Domne, e clar că pic. Deci, Da, de unde este evident ești că atât de suntem convins picați. că lui e clar că pică? Păi nu, sondajele și starea de spirit. Bun, haideți să urmărim până la capăt raționamentul, da? Și atunci ce plan fac? Ce posibilitate am eu să mă salvez? Ce? Doar o înșenare de revoluție, cum s-a întâmplat în 89, o înșenare, da? Ce se întâmplă într-o revoluție? Da, sunt departe ca amploare. Deci eu vă spun că am date, s-a întâmplat să fiu la OTV, să aflu câte ceva, prin piață câte E ceva. bine, eu nu m-aș uita în dinții lui Dan, Stați adică... puțin. Care era ideea? De ce nu ies oameni în piață? Ei se așteptau să iasă oameni în piață. Deci au avut un Păi, eșec. și la ce le folosea lor? Le folosea la ce? La aceste represarii pe care le aștepta să le facă Băsescu. Ce se întâmplă? Au făcut într-o seară, N-au a ieșit făcut, nu. Iureș. Dacă ar fi ieșit masiv Vrei să lumea în vină cu piață, caii peste voi? dacă ieșea masiv lumea în piață și aveau loc vărsări de sânge și... Acum a spus domnul Harnage, a spus că dacă sunt oameni morali până la urmă, nu? Pentru că demni în servicii, pentru că până la urmă demnitatea trebuie să fie nu caracteristica principală a ostașilor, nu? Deci ei apără demnitatea țării, Nu numai sufletului demnitatea, neamului. dar și Ori ei pozitivism. ce apără domnul Harnage? Îl apără pe Băsescu, care jefuiește, un jefuitor. Deci eu dacă îl pun... Adică Bun, m-am gândit zilele trecute. Stai că m-ai Puneți-l- pierdut un pic. Imediat. Puneți-l pe Băsescu după Ștefan cel Mare, Mihai Viteazu și vine Băsescu. Nu e rușine pentru neamul ăsta așa ceva? Cezar, tu îmi spui la începutul emisiunii, iartă-mă Cum că... justifică serviciile secrete chestia asta? Ei nu apără ființa națională? Ce apără ei până la urmă? Bun, hai Apără să-ți răspundă domnul dosariate Harnagea și după aia spun eu întrebarea mea. Știți ce cred eu că se întâmplă, cel puțin în piața universității, pe care o cunoaștem cu toții? Eu aș fi mult mai îngăduitor și aș spune, da, acolo totul este aranjat, dar totul este aranjat de către oameni, fiindcă unul se aduce pe celălalt. Unul îi spune celuilalt să vină mâine sau să vină poimine, cum am văzut. Că există sau că nu există
persoane care urmăresc sau care, în sfârșit, doresc să vadă ce se întâmplă în fiecare seară, trecem peste lucrul ăsta. Nu putem ști, sigur. Dar să știți că faptul că încă acum, la ora asta, sunt oameni în piață, nu este fiindcă serviciile de informații sunt în piața universității. Exact. Sau că, eu știu, jandarmeria este mascată și-au pus haine. Nu, sunt oamenii care s-au dus unii pe alții. Și știți foarte bine asta. Nu zic că toți sunt la fel. Dar dacă sunt 5 și în total sunt 100, dom'le, 5 au fost aduși cu sinceritate acolo. N-au fost aduși fiindcă cineva le-a spus să vină. Da. Și asta e cel mai important. Avem un fenomen, și asta e cel mai important să urmărim. un fenomen interesant aici, în studio. Pentru că omul a început și a vorbit despre adevăr. Da. Și după aceea a deviat și Jos Băsescu. N-am spus vă zic că tot... Am spus eu Jos Băsescu, am zis că Băsescu e nesemnificativ. Exact, e total nesemnificativ. Exact. E total nesemnificativ. Noi trebuie să avem un pozitiv. Eu sunt... Păi bun. Eu, uite la mine. Meseria mea este să povestesc povești. Nu, deci... Cu niște exemplu, nu oameni putem să povestesc povești. Da. Aceste povești, în istorie, au facilitat supraviețuirea. În închisori, în diferite locuri, în timpul medieval, când oamenii fugeau de o pestă, de la Pisa, la Florența, vă zic că povestea era importantă. Eu mă gândesc că voi povesti cu niște actori o poveste la un loc potrivit și la un timp potrivit. Și această poveste trebuie să aibă două lucruri foarte importante. Povestea în sine și cum o povestesc. Vă zic că eu am un gând pozitiv. Vreau să povestesc o poveste care va face oamenii mai frumoși. Nu-i compar oamenii ăia cu Băsescu. Oamenii ăia sunt peste. Băsescu este creația demonică al voastră, în primul rând, și al tuturor. Noi suntem vinovați de toate. A tuturor. Este un om care ar fi pierdut într-o mulțime. Nu mai e pierdut într-o mulțime, pentru că există oameni, puteți nu accepta există oameni răi în lumea asta. Da, suntem toți minunați. Nu. Planeta devine că ne ține. De rău și de bun. Da. De rău și de bun. Dumneavoastră puteți accepta ideea că sunt oameni pentru care povestea frumoasă despre care vorbiți dumneavoastră pot să înceapă cu Jos Băsescu? Există oameni care să ducă acolo mânați de sentimentul motivația. Care să fie motivați de chestia asta? Eu aș vrea, normal Jos Băsescu, dar aș vrea să văd modelul. Pe cine în loc de Băsescu? Vă zic că vreau să văd un model de politician, de idealist, de patriot, de om care înțelege ce înseamnă 2012 în lume și înțelege că țara asta are un loc în lume. Vă zic că cine e omul ăla? Ce va face? Cine va veni cu el? Cum creăm omul ăla? De ce nu aducem 6 milioane de tineri care au învățat despre democrație peste tot în lume, români? Ei să conducă, exact cum regele Bulgariei a dus un grup de oameni după 90. Vă zic că vreau să văd... Nu le merge extraordinar. Nu corect, dar vreau să... Dar era o încercare, normal. Evident. O încercare, o soluție. Jos Băsescu nu este o soluție. Dar poate fi un început de soluție. Eu asta încerc să vă spun. Pe atunci era Jos Ceaușescu și nu s-a gândit ce va fi după Jos Ceaușescu. Și uite ce sunt trăim. unii care să gândesc ce va fi după Jos Băsescu. Cu permisiunea dumneavoastră luăm o scurtă pauză de publicitate, 12-11 numărul de SMS la care aștept mesajele dumneavoastră și de asemenea așteptăm pe pagina de Facebook a emisiunii facebook.com/vorbegrele părerea despre subiectul care a incendiat în ultimele 2 zile clasa politică, faimosul discurs al domnului președinte al PSD, Victor Ponta, în Parlamentul României. Sunt două tabere, unii consideră că în sfârșit Victor Ponta a devenit un european adevărat, alții consideră că Victor Ponta a trădat cauza comună a USL-ului. Aștept părerile noastre pe Facebook, 12-11 numărul de SMS, publicitate. Din nou în direct la Vorbe Grele, doamnelor și domnilor, suntem alături de Cezar Avrămuță, protestatarul cunoscut ca stegarul din Piața Universității, cetățeanul un singur vot, regizorul Alexander Hausvater și Cătălin Harnage a fost director al Serviciului de Informații Externe. Vă mulțumesc pentru multele mesaje pe care le-am primit pe Facebook. Părerile sunt împărțite în privința atitudinii domnului Ponta. Cineva îmi spune, Răzvan Stan, nu a trădat absolut deloc, e o falsă impresie. Părerea mea e că în discursul respectiv s-a folosit de materialul clientului, de observat demersurile lui de astăzi.
Altcineva, Eugen Caciu, spune Ponta nu e sincer împotriva lui Băsescu, așa cum e Antonescu. Părerile sunt împărțite, aștept în continuare mesajele dumneavoastră și mă întorc la domnul Avramuță, pentru că am vrut să-i pun o întrebare. Cezar, ai spus la începutul emisiunii că te-ai dus mânat de o convingere sinceră acolo, da? Da. Și înainte de pauza publicitară, mi-ai spus că, după părerea ta, ceea ce se întâmplă în piața universității este manevrat de oamenii lui Băsescu. Da? Și atunci, dată fiind contradicția dintre cele două afirmații, nu te simți folosit în demersul ăsta? Nu, în niciun caz. În niciun caz. Eu vă spun, sentimentul meu este că schimbarea va avea loc. Și schimbarea asta poate să fie foarte profundă. Dacă, v-am zis, vinovații morali pentru instalarea lui Băsescu... Cine spune vinovații morali pentru instalarea lui Băsescu? I-am numit pe cine? Pe Pleșu, Patapievici, Liceanu, inteligenția românească, Stați un pic, care i-a indus în eroare... Stați un pic, că Pleșu, Patapievici și Liceanu, pe care eu personal nu-i simpatizez, bă, împotrivă, n-au votat de 5 milioane de ori împreună toți trei ca să facă președinte. Dar ei sunt un vector important de opinie pentru inteligența românească. Sunt, din punctul meu de vedere... Iertați-mă, deci dumneavoastră sunteți un om inteligent și constat că nu v-au convins Pleșu, Patapievici și Liceanu să-l votați pe Băsescu. Da, bineînțeles, pentru că eu am o altă formație, să zic. Eu sunt matematician de formație, știți? Și... La bază, cum la bază, zice, da, la bază. Și mai am, nu știu, o intuiție matematică, să zic, da? Lupul schimbă părul, iar năravul spune un proverb din zicătorile noastre. Da. Deci cum poate Băsescu să mă păcălească după ce a distrus CDR-ul, din punctul meu de vedere, să mă păcălească după aia mai departe? Deci o singură faptă îl dovedește pe om. Da? Deci eu îl cunoști pomul după fructe, după fapte, nu? De acord. Deci faptele dovedesc tot. Deci ce zic? Zic odată așa, că sunt în degringoladă. Dumnezeu le-a luat mințile pentru că vrea să-i piardă. Dumnezeu i-a luat mințile și lui Ponta ieri, făcând ce a făcut, să-și dea arama pe față. Chiar cum a reacționat, sau care a fost reacția pieței universității la povestea Eu sunt sus acolo, nu știu ce. Mai am câțiva prieteni care îmi plac foarte tare. Ești sus acolo, dar nu ești nici orb, nu ești nici surd. Se strigă. Deci sunt grupulețe în care se mai discută. Da? Părerea mea este că va avea loc o separare între PNL și PSD, vor merge separat în alegeri. Să duc în alegeri separat? Da. Pentru că, v-am zis, există un plan întotdeauna. Călin Antonescu mi s-a părut un păciuitorit. Da, dar știți ce se întâmplă? Asta este acum. Deci momentul ăsta. Acum asta e foarte important. Ce nu țin socoteala toți politicienii și toți analiștii, da? Este un fapt extraordinar de simplu, faptul că Dumnezeu există. Da? Deci nimeni nu-L ia în seamă pe Dumnezeu. Eu n-am auzit să se discute despre Dumnezeu. Deci politicienii să vorbească, să consideră că Dumnezeu ar avea un plan cumva. Nici nu se gândesc la chestia asta. Deci îl ignorăm complet. Da? Domnul Harnage, are nevoie piața asta a universității de un lider sau merge bine așa? Orice mișcare de protest, până la urmă, naște un lider. Sigur că are nevoie de un lider, fiindcă ea trebuie să exprime. Nu poate să exprime pe 10, pe 200, pe 1000 de voci. Trebuie să exprime printr-o voce sau prin 2 voci sau prin 3 voci maxim. Dar o voce, 2, 3, trebuie să aibă cu cine discuta. Din partea cealaltă nu văd un răspuns. Sigur, în momentul ăsta discută doar prin intermediul mediei, fiindcă dumneavoastră prezentați cel mai des și mai amplu ce se întâmplă în piață. Da, e o opțiune asumată, redacțională. Dar ca statul să intre într-o discuție, trebuie să existe un lider. Fiindcă statul tot timpul și poate în sfârșit, să opineze că nu pot să vorbesc cu toată piața. De fapt, da, mai țineți minte că au fost niște răspunsuri de genul ăsta. Da. Cu cine să vorbim? Cu toată piața? Nu putem să vorbim. Trebuie să vorbim cu o persoană. Din cauza asta, piața, sau în sfârșit, o mișcare de protest trebuie să-și găsească natural liderul. Nu obligat, natural. Dânsi știu cel mai bine. Singur, nu? Exact. Fiecare om e un lider. Școala românească trebuie să învețe copiii să nu fie roboței, dar să fie lideri. În America, fiecare spune I want to be the president of United States. Nu fiecare devine, dar fiecare visează să fie. Oamenii nu sunt independenți. În țara asta nu există un politician independent, nu există presă independentă, este băsist
sau antibăsist. Asta nu este independență. Dar dumneavoastră ați văzut presa independentă în Statele Unite ale Americii? Că eu mai citesc și nu prea mi se pare. Da, am văzut. Am văzut. Să-mi aduce și mie o... Absolut, absolut. E mică, dar e fenomen. Este un domn fabulos, Pavlo, scuzați-mă, este un domn fabulos care totuși aș vrea, nu vreau să-l compar cu colegul nostru de la Antena 3, cu Mircea Badea. Este un domn fabulos în Statele Unite care se numește Jon Stewart. Da, corect. Care este absolut fabulos în ceea ce spune, și are un simț al umorului. Exprimă, și are un simț al umorului, care este absolut independent. Din nefericire, discuția e mult mai interesantă decât timpul pe care mi l-a acordat. Corect. Dar vreau să vorbesc de independență. Independența este foarte scurt. Că... Da, independența este de a crea într-un om capacitatea de leadership și de a da posibilitatea unui om să-și exploateze potențialul și talentul lui. Oamenii se marginalizează așteptând pe Godot, așteptând puterea mesianică care le va scoate din rahat. Numai fiecare din noi putem să realizăm asta, împreună sau separat. Foarte pe scurt o concluzie, te rog. Concluzia Contest este pe formația ta de spus matematician. că Dumnezeu există, are un plan pentru România și îi va surprinde pe politicieni. Mulțumesc mult de tot tuturor celor trei invitați. Înainte să ne taie, am început să ne gândim la o lecție de istorie politică recentă. Și o să vă citesc din presa anilor 90. Începem cu un personaj pe care îl cunoaștem toți. M-am săturat ca fetița mea să vină plângând de la școală pentru că i-au prins colegii de spate cu bolduri, decupaje din România Liberă sau nu știu de unde, în care scria că taică-su fură. A declarat la conferința de presă de la Ministerul Transporturilor, marți 14 iulie 1992, domnul Traian Băsescu. Dânsul susține că nu dorește să facă parte dintr-un nou guvern. Ăsta e singurul motiv pentru care plec. Motivul pentru care nu plecați acum, am vrea și noi să-l aflăm, domnule președinte, Piața Universității vă întreabă. Poate le răspundeți lor, eu sunt un tonoman nenorocit. Pentru care un plan. Vă urez un weekend plăcut, vă mulțumesc mult și ne vedem vinerea viitoare la aceeași oră. Securitatea ar fi...